Dumitru Marinescu Bragadiru, cunoscut și ca Dumitru Marinescu, a trăit o viață remarcabilă, de la o copilărie modestă într-o familie numeroasă, la construirea unui imperiu industrial care avea să devină a treia cea mai mare avere din Europa, la începutul secolului 20. Povestea vieții sale poate fi descrisă ca un adevărat American Dream, realizat în inima Bucureștiului. Născut într-o familie cu 8 copii, Dumitru s-a văzut nevoit să-și croiască propriul drum în viață de la o vârstă fragedă. În ciuda resurselor limitate, a început aventura vieții la 12 ani, fugind de acasă pentru a deveni ajutorul negustorului Iancu Ștefănescu. Lipsit de o educație formală, Dumitru a înțeles că munca asiduă și dedicarea erau cheia succesului său și singura sa șansă. De la căratul apei cu colibița până la a deveni un om de încredere al negustorului, a parcurs un drum impresionant de scurt. Imperiul lui Dumitru Marinescu Bragadiru și-a văzut începuturile în domeniul producției de alcool. În timpul războiului de independență, a devenit distribuitor de alcool medicinal pentru spitale și de rachiu pentru soldați. În loc să cumpere alcoolul, Dumitru a decis să-l producă, cumpărând o moșie în comuna Bragadiru, lângă București. Aici a ridicat o fabrică impresionantă și a contribuit la dezvoltarea comunității locale prin construirea unei școli, a unei primării, a unei biserici și altor clădiri esențiale. Debordând de pasiune pentru afaceri și viziune socială, Bragadiru a construit cea de-a treia fabrică de bere din București, consolidându-și poziția în domeniul industrial. Respectând tradițiile fabricilor de bere europene, a creat condiții de muncă optime pentru angajați, oferind salarii atractive și beneficii sociale. A ridicat colosul sau Palatul Bragadiru, un loc destinat relaxării angajaților în pauzele de muncă și după program. În plan personal, și-a întemeiat o familie, căsătorindu-se în 1868 cu Matilda Schwarz, cu care a avut 7 copii, dar soția sa a decedat la 35 de ani din cauza scarlatinei. După această tragedie, Dumitru s-a recăsătorit cu Sofia, văduva fabricantului de bere Luther, în 1894. În ultimii ani ai vieții, a fost recunoscut pentru activitățile sale filantropice, finanțând studenți și visând să creeze o nouă clasă de afaceriști și agricultori. A refuzat oportunități politice, totul de dragul afacerilor și carierei sale impresionante. La începutul secolului 20, imperiul industrial al lui Bragadiru era a treia cea mai mare avere din Europa. Averea sa a fost gestionată după moartea sa în 1915 de către fiul său Dumitru și de Gheorghe Mironescu, soțul uneia dintre fiicele sale, care a devenit prim-ministru al României.